În cele ce urmează vom instala împreună software-ul RMS Express. Deschidem pagina FTP aflată pe site-ul winlink.org, în linkul furnizat, și căutăm cele două fișiere, Winlink Express Install, care este fișierul principal, este arhiva de instalare a programului principal. Îl vom salva ca arhivă pe desktop. Căutăm și TSHFBC, care este motorul de calcul al propagării. Îl salvăm și pe acesta tot pe desktop. Ok, verificăm descărcarea. Aceasta e o arhivă pe o instalare precedentă. Prima arhivă în care vom intra pentru instalare este WinLink Express. RMS Express Setup MSI este softul pe care este kitul de instalare. Va realiza un folder aflat în rădăcina hard diskului. Îl lăsăm așa. Durează un piculeț instalarea, verifică existența Visual Basic-ului, solicită drepturi de administrator la instalare. Instalăm și motorul de calcul al propagării. Acest software ne va ajuta ulterior când vom face conectări la gateway-uri în unde scurte, pentru că furnizează o selecție de frecvențe în raport de oră și anotimp. Programul inițial de calcul a fost folosit pentru estimarea probabilității de recepție a programelor Voice of America. Verificăm dacă s-a efectuat instalarea în mod corect pe hard disk. Avem ITSHFBC folderul pentru motorul VoaCap. Ok, conținutul e în regulă. Căutăm folderul RMS Express. Și acesta este ok. Facem un pic de curățenie. Să deschidem RMS Express. La prima pornire a programului se deschide fereastra de configurare pentru indicativul stației proprii. Eu am deja cont activat în rețeaua WinLink Express și atunci dacă introduc indicativul și parola asociată, prin internet programul își va completa automat rubricile cu datele de contact pe care le-am furnizat la prima instalare. Pentru a vă demonstra deschiderea unui cont nou, o să folosesc un alt indicativ. O să folosesc indicativul YO3 November Mike Foxtrot. Aparține Mariei. Este puștaica mea. O să introducem și o parolă, alta decât cea pentru YO3 Hotel Juliet Victor. Restul rubricilor, cu excepția numelui, o să le lăsăm la fel. Aceasta este o parolă, o adresă de e-mail externă, în afara sistemului WinLink, folosită în general pentru recuperarea parolelor în caz de pierdere. Schimbăm și numele și să ștergem și website URL, pagina mea web, update.
să transmit datele către sistemul WinLink. Programul este gratuit, RMS Express este gratuit. Este o reminiscență din primele versiuni când se estima utilizarea sau acordarea înregistrării după transmiterea unei copii după autorizație și se elibera o cheie de înregistrare. Deci trecem de această fereastră de înregistrare fără nicio problemă și fără nicio repercursiune. Acesta este programul principal din care putem să citim, să transmitem e-mail-uri. Este asemănător cu Microsoft Outlook sau cu Mozilla Thunderbird, cu specificul sesiunilor, de unde selectăm modul de a ne conecta la un server. Prima conexiune o facem prin telnet, adică prin internet, ocazie cu care sistemul va recunoaște și va activa contul Y3NMF around winlink.org. Deschidem sesiunea telnet, ne conectăm. Procedura este asemănătoare cu vechile conexiuni dial-up. Softul ia legătura cu un server de mesaje, descarcă mesajele, este autentificat în rețea, totul este în regulă. Odată cu primirea mesajului din partea sistemului, putem începe folosirea softului WinLink. Deci acesta este primul mesaj transmis de rețea și din acest moment contul este funcțional, poate fi utilizat pentru transmitere, recepționare de fișiere. Vă mulțumesc frumos pentru atenție. Sunt Adrian, Y3 Hotel Juliet Victor și vă urez 73.